Salutare, prieteni! Bine ați venit la episod. De data asta jucăm Escaping the Prison. Vedem? Este ca așa diamantul. Serios? Porcani idioți. Dacă știți engleză, am înțeles. Ok. Ce proști. Ok, hai să vedem. Ce găsim în această cutie? O bombă. A, nu, e un tort. Ce găsim în tort? O bombă. Rocket launcher? Hai să vedem. Da. Ăla. Ok, scuzați-mă pentru asta. Cum a trecut printre gratiile alea, frate? Eu nu înțeleg. Ok, hai să vedem. Teleportul. Data trecută a mers. Și acum merge. Și dăm. Ești prost. Ia. Un celular. What? Witness, please continue your testimony. Okay. I was riding alongside my partner, the armored man. Suddenly, spotted a bag on the side of the road. Got out and eventually decided to throw the bag in with the others. We didn't know there was someone hiding in there. Objection! So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank. Is that correct? Is it not obvious? Is it really that obvious? I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag. Ok, poate nu auziți. Present this evidence already. Ia. Să vedem. Bani. Păi și eu ce fac? Ce ar trebui să fac eu? Take that! What is this? It's evidence. And how exactly does this prove anything? Well, I was just kidding. Let me try. This is no time for jokes. I see no reason to further prolong the trial. I find the defendant, Henry Stickmin. Nu, vreau de la început. Bani. Take that! Is that the bag the defendant hid in? Yes, but there's one thing that's been bothering me. If the defendant really was hiding in this bag, then Scuzați-mă. how did he tie the knot from the outside of the bag? What? If he was inside the bag, it'd be impossible for him to tie that knot on the outside. But then, how did he do it? It's simple. He didn't. E foarte simplu. What are you saying? Uite, așa și bani My încolo. client wasn't hiding in that bag at all. Cum nu? He was stuffed in there by this very witness. What? As you can see by this doctor's analysis, N-ați the defendant plătit had taken quite factura. the beating. While he was in the bag, he was unconscious. This is absurd. The witness was attempting to dispose of the body. He left the defendant in the bag, knowing he'd drive by it on the way back to the bank. When the witness and his partner passed the bag, he convinced his partner to throw the bag in with the others. But why would he do that? Frate, și eu credeam că atunci când aleg telefonul să pot să mă joc ceva pe el. Ba nu. Eu trebuia să sun pe cineva. Eu speram să mă joc. Dar nu. Păi și nu pot să dau schimb. Și am scăpat. That certainly was an interesting trial. However, I'm now ready to deliver my verdict. I find the defendant, Henry Stickmin. Hai să jefăm. Ceva de gen. Hai să vedem și alte modalități.
Ia, file. Ok. Eu stau la etaj și nu ar fi prea indicat geamul, dar hai să vedem ce se întâmplă. Hai să încercăm drill-ul. Zici că e ideea drujbă. O cameră. Ce asta? Mă rog, știu ce îi da, na. Băieți, ce mai faceți? Totul bine? Pe aici. Fugi! Bă, ești prost. Duel. Față în față. Cu urcanii. Nu. De la început. Deci pe aici. De ce m-am împiedicat? Că nu înțeleg. Pe aici. Ok. Așa. Fiți pregătiți. Și... Acum! Oh, yeah! Eu-s bossul, bă! Ce știți voi, băiatul? Bă, ești prost? Da, le și fur mașina, nu? Eu glumeam! Ok. Băutură. Hai să vedem. Și ce-mi face asta? Tare. Mamă. Încetinesc timpul. Sunt și super puternic. Superman. Cum nu? Ia. Ce-i face? Hai, pe bune. Ce? Ce? Hai să vedem. Atac de inimă. Mi-a cedat inimioara. Ce n-am folosit? File aici. Aici nu am folosit file-ul. Cum? Ce? Că nu-i nimeni. Ia. Grenăzi sau scaun rupt? Scaun rupt! Bun. Pe acolo. Unde ies? Opa. E mult până jos. Ia. Ce? Parașută. Cu asta sigur scăpăm. Bun. Deschide-o. Hai pe bune acum.
Bă, măcar sunt în viață. Sau nu? Ia. Fune asta. Rău. Bă, îs în viață. Îs. Hai pe bune. Dar ce erau ăia? Infractori sau ce? Sau de la bancă? Jetpack. Ok. Se pare că nu știu să mă dau cu jetpack-ul. Astea de toaletă sunt bune. Și am scăpat. Gata. Ok. Ia, de curios. Ce făceau grenadele alea? Să pun pauză și revin. Ok, deci am revenit. Hai să vedem. Ce fac grenadele? Hai pe bune acum. Bă, dar asta nu știe să închidă ușa. Ok, deci cam atât a fost și pentru acest episod. Nu uitați de like, de share și de subscribe. Eu am fost Chem și ne vedem data viitoare. Pa, pa!